Salutare, sunt Petru de la Well Coach și astăzi o să-ți explic cum să înveți programare de la zero, pentru că programarea e un domeniu foarte popular. În primul rând, toți știm că salariile în IT sunt foarte mari și, în plus, e un loc de muncă care te provoacă, un loc de muncă unde nu intri într-o rutină, unde faci în fiecare zi aceeași chestie, ci trebuie să-ți pui mintea la contribuție, să fii creativ și, în plus, nici nu ai un program foarte greu sau să fie o atmosferă foarte presantă. Înainte să îți arăt care e calea cea mai bună pe care poți să o folosești ca să înveți programare, calea pe care clienții noștri o folosesc și care îi duce în punctul în care să se poată angaja ca și programator, o să-ți arăt greșelile pe care le fac foarte mulți oameni atunci când încearcă să învețe programare singuri. Și prima greșeală pe care o fac foarte mulți oameni e că caută limbajul de programare perfect. Limbaj de programare. Nu există limbajul de programare perfect, adică depinde foarte mult în practică ce nevoi ai, ce nevoie ai să implementezi. Și atunci cel mai bine e ca în funcție de ce îți dorești tu să faci mai departe, să te consulți cu cineva care să-ți spună, ok, uite, care îi limbajul cel mai potrivit pentru ce vrei tu să faci. Și asta ne duce la a doua greșeală. Adică, în momentul în care tu vrei, să zicem, să faci web development sau mobile development, te duci la cineva care știe să facă chestia asta sau găsești cel mai bun limbaj pentru web development și începi să te specializezi. Și foarte mulți oameni fac greșeala asta. Se specializează prea devreme. Deci, specializare prea devreme. Calculatoarele au cam același principiu de funcționare și din cauza asta și bazele limbajelor de programare sunt foarte similare. Și din cauza asta, tu dacă începi direct să înveți lucruri foarte specifice de programare web sau de programare aplicațiilor, tu sari peste toate bazele pe care trebuie să le înveți, pe care să le ai bine consolidate și începi efectiv să înveți niște detalii și atunci intervine învățarea mecanică. Și atunci un lucru care iarăși intervine pentru că te supra-specializezi e faptul că te uiți la exemple de cod, te uiți să vezi cum sunt făcute anumite aplicații. Deci asta e a treia greșeală, faptul că uiți la exemple de cod. Și deși asta e un lucru foarte bun, să te uiți pe ce cod scriu experții, ce cod scriu oamenii care se pricep foarte bine în domeniu, chestia asta intervine mult mai târziu, pentru că prima dată trebuie să te familiarizezi cu principiile, cu bazele și să fii capabil tu să le aplici. Să îți bați un pic capul, să te gândești, ok, cum aș face eu chestia asta, cum aș implementa eu ceva și abia pe urmă să treci în punctul în care să te uiți, ok, cum s-ar fi putut face mai bine. Și o altă greșeală care e foarte similară cu greșeala specializării e faptul că te gândești, ok, eu vreau să învăț programare și să fie simplu. Și atunci cauți pe internet, ok, care e cel mai simplu limbaj de programare? Și atunci găsești tot felul de postări pe net care îți recomandă un limbaj sau altul și ajungi să cauți să faci lucrurile într-un mod simplu. Deci, practic, cauți calea simplă. Doar că programarea e un domeniu greu și din cauza asta salariile sunt atât de mari, pentru că dacă ar fi existat o modalitate simplă de a învăța programare, atunci toată lumea ar face asta și implicit firmele ar putea să plătească mult mai puțin pentru un programator, pentru că oricum există suficienți programatori sau ar exista suficienți programatori pe piață, pentru că programarea e un lucru simplu. Și asta ne duce la următoarea greșeală care e foarte legată de a învăța programare simplu, și anume aplicațiile mobile. Foarte multă lume încearcă să învețe programare dintr-o aplicație. Și de ce spun că lucrul ăsta e rău? Pentru că în aplicațiile de învățat programare nu ajungi tu să scrii cod. Pur și simplu ai niște conținut teoretic pe care îl citești, te uiți la niște grafice, la niște desene, dar nu
ajungi tu să scrii cod, nu ajungi să te chiar joci cu codul, să faci modificări, să vezi ce se întâmplă după ce ai făcut o modificare, să rulezi codul, să-l vezi în practică cum se comportă, ce se întâmplă acolo. Și atunci tu ajungi să înveți foarte mecanic, să înveți ca și cum ai învăța o lecție la biologie pe care pe urmă trebuie să o reproduci. Ori, ca să ai succes în programare, e foarte important să stai cât mai departe de partea asta, pentru că interviurile în programare practic te pun pe tine să rezolvi o problemă. Și deși e super fain ca la interviu să-ți vină o întrebare cunoscută, o problemă pe care tu deja știi să o rezolvi, de cele mai multe ori lucrul ăsta nu se întâmplă. Și chiar asta e evaluarea pe care încearcă firmele să ți-o dea, să vadă, ok, cum te descurci în condiții noi, cum abordezi o problemă pe care nu ai mai văzut-o niciodată. Și e foarte trist că mulți oameni o iau pe calea asta și ajung să învețe programare singur, să învețe programare într-un mod mecanic și stau 1, 2, 3 ani să facă chestia asta și în momentul în care ajung să dea un interviu, își pică interviul și se descurajează total și încep să zică, a, programarea nu-i pentru mine, nu-s făcut pentru asta, când pur și simplu era o greșeală în abordare. O altă greșeală, soră cu învățatul din aplicații pe mobil, e învățatul din cărți, care e o greșeală chiar mai mare de atât. Foarte multă vreme oamenii aveau ca singura sursă de informare cărțile și atunci te gândești că logic, din ce am învățat până acum la școală, la facultate, peste tot pe unde am fost, am învățat din cărți și atunci logic e să înveți programarea din cărți. Doar că învățând programare din cărți, ai zero feedback. Adică dacă în cazul unei aplicații tu încă mai știi dacă ai răspuns corect sau nu, în cazul unei cărți, ai pur și simplu cartea, cartonul, foile de hârtie și aia îi. Poate mai e o rubrică de răspunsuri, mai e o rubrică de explicații, dar acolo se termină tot. Ori în cazul programării tu vrei să scrii cât mai mult cod, să primești cât mai mult feedback atunci când faci ceva, ori o carte nu poate să îți dea chestia asta. Și ultima parte care iarăși e cea mai importantă și foarte multă lume aude ok. Ca să pot să mă angajez în programare, am nevoie să fac un proiect personal. Am nevoie să demonstrez că eu am experiență, că pot să creez aplicații și că nu o să mă duc la firmă și să stau degeaba neînțelegând ce se întâmplă de fapt pe un proiect real. Și atunci, ce face foarte multă lume e că se uită pe YouTube la niște oameni care creează aplicații sau se uită pe diverse tutoriale și ce fac ei e că copiază sau, mai bine zis, transcriu un proiect. Și asta e un lucru foarte destructiv, pentru că de multe ori în cadrul interviului poți să ajungi să fii întrebat. Ok, am văzut că ai făcut proiectul ăsta personal, zicem, ai făcut o rețea socială unde fiecare om poate să distribuie poze. Și acum eu te întreb pe tine cum ai face dacă pentru fiecare poză ai avea și o secțiune de comentarii. Cum ai implementa chestia asta? Ori doar transcriind cod, doar copiind cod, tu nu înveți cum a fost conceput codul ăla, ce se întâmplă în spatele lui, de ce lucrurile au fost făcute în felul ăla și nu altfel. Și ajungi pur și simplu din nou să faci lucrurile mecanic. Și asta te dezavantajează foarte mult în cadrul unui interviu. Și acum hai să vedem care e modul corect de a învăța programare. Am scăpat de markerul roșu, de markerul greșelilor. Și hai să vedem care e calea pe care, dacă o parcurgi, ajungi să fii programator într-un timp foarte scurt și evitând foarte multe eșecuri și frustrări. Și primul lucru pe care trebuie să-l faci, înainte să te apuci de lucrurile tehnice, e să înveți cum să înveți. Asta înseamnă să înveți cum să-ți faci un program de lucru, cum să te concentrezi, pentru că fiind o activitate intelectuală, nu e ca și cum ai sta pe canapea mâncând popcorn și uitându-te la un serial. Ideea e că tu, învățând cum să înveți, în primul rând faci economie foarte mare de timp. Și asta am văzut-o iar și iar la foarte mulți clienți pe care am avut și foarte mulți oameni cu care am lucrat. Chiar dacă poate cineva lucra 10 ore pe săptămână când recomandarea mea era 20, se descurca mult mai bine decât cineva care lucra 15-20 de ore prin simplu fapt că
lucrul ăsta era făcut bine. Adică în momentul când persoana respectivă lucra, se concentra, era doar acolo, mintea nu-i fugea nicăieri altundeva și asta îi permitea să asimileze informația mult mai repede. Pentru că atunci când faci programare, nu-i vorba de o învățare mecanică, ci de o învățare logică. Tu practic trebuie să-ți dezvolți un nou mod de a gândi lucrurile. După aia, înainte de a te gândi la tehnologii, de proiecte personale, înainte de a face orice de aici, e foarte important să-ți pui bazele programării. Gândește-te ca și cum ai învăța o limbă nouă. Prima dată trebuie să îți pui la punct cuvintele de bază. Să știi cum să legi 3-4 cuvinte să te faci înțeles. Deci trebuie să înveți bazele. Și bazele astea oricum sunt comune între limbajele de programare, deci nici măcar nu te afectează atât de mult dacă începi cu un limbaj de programare sau cu altul, atâta timp cât bazele le înțelegi bine și poți să le folosești în cod. Și asta ne duce la următorul pas, și anume să înveți cum să scrii cod singur. Cum să scrii cod singur. Bine, nu mă refer la pasul ăsta să fii capabil să faci aplicații de sute de mii de linii de cod, să faci o clonă a Facebook-ului și să devii următorul Mark Zuckerberg. Pur și simplu să fii capabil să poți să rezolvi probleme simple, să scrii cod fără să trebuiască să te tot uiți peste exemple, peste documentații, peste lecții teoretice și să-ți vină cumva de la sine, să-ți vină natural, să devină ca și felul în care vorbești română, deci să nu ai bariere când faci chestia asta. Și cel mai ușor mod să-ți dai seama că ai ajuns în pasul ăla e că atunci când iei o problemă pe care vrei să o rezolvi, când vrei să faci ceva, ai tot timpul măcar o idee despre cum să faci chestia asta și nu stai blocat uitându-te la calculator și căutând pe internet cum ai putea să începi. Și pe urmă vine partea finală. Practic, dacă vrei să te poți angaja ca și programator sau să lucrezi ca și freelancer, trebuie să fii capabil să creezi o aplicație. Și atunci, ăsta e următorul lucru pe care trebuie să-l înveți. Cum să faci o aplicație, un proiect personal. Și cel mai bine e ca până în pasul ăsta tu să te concentrezi efectiv pe a scrie cod singur, doar că aici se schimbă lucrurile radical. După ce ești capabil să scrii cod singur, e foarte important să înveți să cauți pe internet și să înveți tehnologia care e cea mai potrivită pentru a face o aplicație. Și asta e lucru pe care îl facem și noi cu clienții noștri din programul de mentorat. Adică în punctul în care ei sunt gata să creeze aplicații, începem o discuție cu ei, ok, pe ce platformă vrei să fie aplicația ta, cine vrei să o folosească, cum vrei să fie folosită și în funcție de lucrurile astea îi îndrumăm spre o tehnologie sau alta. Deci de-abia în punctul ăsta trebuie să alegi un limbaj de programare pe care să te specializezi. Și având un limbaj de programare, având documentația lui, deja poți să începi cu exemple de cod, să te uiți peste ce cod au scris alții, să vezi cum au făcut o anumită aplicație și să îți pui proiectul tău personal în practică, să-l creezi și, foarte important, pe urmă, să ți-l pui și pe internet. În așa fel încât alți oameni să poată să vadă ce ai lucrat, să vadă cât ești de bun, să vadă care sunt lucrurile pe care știi să le faci, pentru că asta o să te ducă practic în punctul în care te poți angaja ca și programator, pentru că poți să demonstrezi că ai niște skill-uri. Deci nu înseamnă că uitatul pe exemple de cod sau ales unui limbaj de programare este un lucru greșit. Ideea e doar că lucrurile astea vin mult mai târziu în procesul de învățare. Adică nu are sens să înveți să faci aplicații cât timp tu încă nu știi să scrii cod singur, cât timp nu te descurci să vorbești limba asta nouă pentru tine. Așa că până data viitoare îți doresc mult succes, sper să ai o săptămână productivă și să ne auzim cât mai repede.